Tudor Zbârnea, sunteți directorul Muzeului Național de Artă al Moldovei, un secol de pictură basarabeană, 100 de opere din colecția acestei instituții la Muzeul Național de Artă al României. Îmi dau seama că a fost foarte greu să vă decideți care sunt cele 100 de lucrări. Curator al expoziției este Tudor Stavilă, dar ați colaborat îndeaproape pentru alegerea, pentru selecția aceasta importantă. Da, sigur, s-a lucrat în mod colectiv și la Consiliul Științific și împreună cu curatorul. Sigur, încadrăm chiar peste un secol, așa este genericul expoziției, dar avem exact 125 de ani de pictură basarabeană, care înglobează, sigur, ceea ce s-a făcut în actualul spațiu al Republicii Moldova. Nu ne-am propus chiar să facem, pentru că așa ceva este imposibil, o expoziție cu o prezentare exhaustivă a acestei perioade, dar am luat reperele picturii basarabene, pornind de la fondatorii școlii de la Vladimir Ocușo din sfârșit de secol, de la 1896, și am venit până în 2021 cu mai tineri artiști, cu Gennadi Popescu, cu Florina Breazu. Aici încadrăm alături de Plămădeală și August Baiar, vin o parte din discipoli, dar și maestrii care au venit în perioada de după război, maestrul Mihai Grecu, Ada Zievin, Valentina Rus-Ciobanu, Lebu Sainciuc, Igor Vieru. Deci, într-un fel, am concentrat ceea ce este mai reprezentativ pentru întregul demers artistic al acestei perioade. Călin Stegeran, în calitate de director general al Muzeului Național de Artă al României, iată că nu sunteți la prima colaborare cu Muzeul Național de Artă al Moldovei. De data aceasta, o miză foarte generoasă. Așa cum spuneați, nu suntem la prima expoziție realizată împreună. Noi am avut în anul 2017 o expoziție Lucian la Chișinău, iar după aceea muzeul de acolo ne-a adus o expoziție a unui important artist basarabean, Mihai Grecu. Iar anul trecut, chiar directorul Muzeului Național de Artă al Moldovei a avut o expoziție personală la Muzeul din București. Anul acesta am discutat cu directorul muzeului, Tudor Zbârnea, să aducă la București această selecție a artei din Republica Moldova, de fapt al acestui spațiu istoric care de-a lungul unui secol a cunoscut mai multe forme de organizare politică, și au realizat împreună cu Tudor Stavilă, istoric și critic de artă important din Republica Moldova, această selecție care cuprinde 100 de lucrări, aproape 100 de artiști moldoveni. Se împlinesc 106 ani de la unirea Basarabiei cu România din anul 1918 și am dorit să marcăm acest moment, care înseamnă un moment politic foarte important și un moment reper în istoria celor două țări. Tudor Zbârnea, îmi amintesc foarte bine de marea retrospectivă Mihai Grecu de la Muzeul Național de Artă al României, o expoziție semnificativă. Mă întreb acum, când perioada de timp pe care vreți să o surprindeți este atât de mare și se știe, fiecare artist în parte are perioade și etape de creație, cum v-ați concentrat atenția? Presupun că asupra perioadei de vârf, de maturitate a fiecărui pictor. Da, așa este, dar trebuie să vă spun că maestrul Grecu, fiind, cred, cea mai importantă figură a domeniului picturii din Basarabia în cea de-a doua jumătate a secolului 20, el este reprezentat cu cele trei perioade fundamentale și este prezent în cadrul acestei expoziții cu 4 lucrări, la fel ca și Valentina Rus-Ciobanu, pe care o situăm alături de Mihai Grecu, de asemenea cu 4 lucrări din diverse perioade și opțiuni estetice. Igor Vieru este cu 2 lucrări, August Baiar cu 2 lucrări. Deci am încercat să concentrăm pe de o parte discursurile artistice ale tuturor celor prezenți în cadrul expoziției, în cele 100 de lucrări. În același timp am încadrat și perioade care au fost importante pentru mediul artistic de la Chișinău. Tudor Stavilă, sunteți curatorul acestei expoziții. Ce demers ați ales? Demersul cronologic.
și am început cu perioada 1900. Am prezentat lucrări de diverse stiluri și tendințe, reișind din faptul că mulți dintre cei care sunt prezenți astăzi în sala de expoziție au fost reprezentați a unor diferite școli. Din Sankt Petersburg, avangarda din Sankt Petersburg, care a promovat neoimpresionismul. Școala moscovită, unde a studiat Alexandru Plămădeală, școala de Odessa, școala din Kiev. Și într-un fel, noi am organizat expoziția în așa fel ca aceste stiluri să fie evidente în lucrările expuse în sala de expoziție. Au fost câteva perioade care au marcat evoluția artelor din Basarabia. Această expoziție care reprezintă evoluția artei basarabene pe parcursul unui secol. 100 de opere din colecția Muzeului Național de Artă al Moldovei.